Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre cumpărături. Black Friday, cumpărături de Crăciun, cumpărături de Paște, reduceri și toate lucrurile atrăgătoare și interesante care sunt bazate pe reclame și pe marketing. Da, și ține foarte bine la public. Mai mult decât atât, suntem învățați să consumăm. Producem, dar mai mult consumăm. Nu este un subiect nou, nu este ceva ce nu știm deja, însă este ceva care se repetă în permanență, periodic. Periodic există aceste momente, cum este și Black Friday, care doar ce a fost, și mai mult decât atât urmează sărbătorile de Crăciun și toată lumea se pregătește să facă toate cumpărăturile necesare. Mâncarea va rămâne pentru mai târziu, însă cadourile se pregătesc încă de pe acum. Toate magazinele sunt pline de produse de Crăciun. De produse care au promoții, care sunt interesante, strălucitoare, colorate, orice ca să atragă atenția să investim mai mulți bani. Și de asemenea și noi începem să ne pregătim emoțional și mai ales financiar, să punem bani deoparte sau să facem sacrificii pentru a ne onora anumite obligații. În mod special am adus discuția despre onorarea obligațiilor, pentru că de cele mai multe ori avem tendința să consumăm, să cumpărăm și să achiziționăm lucruri de care nu avem nevoie pentru a onora obligații. Fie că sunt obligații față de ceilalți, în ideea cadourilor, fie că sunt obligații față de noi. Merit și eu, sau doar de data aceasta, sau trebuie să-mi păstrez statutul. Ei bine, psihologia consumului și ceea ce stă dincolo de această tendință compulsivă și irezistibilă când vedem reduceri de a achiziționa produse care nu ne trebuie sau nu ne-am gândit vreodată că ne-ar place sau ne-ar trebui, este în primul rând această nevoie de statut și poziție socială. A fost cercetat de-a lungul anilor ce anume face oamenii să vrea să consume în exces, ce îi face să nu reziste reducerilor, promoțiilor și mai ales să consume în exces cu un motiv sau, mai bine spus, un pretext. Vin sărbătorile sau avem campanii de reduceri, acum este momentul. Desigur, este mai mult decât cunoscut și celebrul scandal prin care magazinele își măresc prețurile cu ceva timp înainte, pentru ca reducerile pe care le aplică să fie de fapt prețul de bază al produsului. Lucru care afectează, bineînțeles, toată piața de consum. Producătorii cresc prețurile ca să nu iasă în pierdere în perioada de reduceri. Cumpărătorii au grijă să strângă resursele necesare pentru a investi în aceleași produse care într-un final nu le trebuie. Vorbim despre produsele care nu sunt necesare, pentru că ele sunt cele care ridică problematici sau nu atât ele în sine ca produse, ci comportamentul de consum este problema. Simțim ca un fel de obligație să fim la un anumit standard, la un anumit nivel. S-a cercetat și s-a demonstrat că, în general, avem tendința de a consuma mai mult sau de a cumpăra mai mult atunci când propria noastră senzație despre locul nostru în lume, în societate, în grupul din care facem parte, nu este satisfăcător și atunci avem tendința de a cumpăra în plus pentru a ne stabili imaginea, pentru a avea sentimentul de apartenență la un grup pe care îl admirăm sau îl valorizăm și din care vrem să facem parte. Mai mult decât atât,
Vrem cumva să nu rămânem în urmă. Dacă ceilalți au, trebuie să am și eu. Acest lucru îl veți auzi mai ales la copiii din școala gimnazială, liceu, poate și chiar mai departe, dar în mod special la ei este o tendință foarte accentuată de a-și presa părinții să le cumpere obiecte foarte scumpe doar pentru că toți ceilalți au și se simt nedreptățiți sau săraci sau se face mișto de ei. Se glumește și sunt umiliți. Această tendință ridică foarte mari problematici părinților. Mai mult decât atât, părinții la rândul lor vor să facă parte dintr-un anumit nivel al societății și în ultimii 20 de ani, aș putea spune, societatea promovează un anumit standard de viață, un anumit nivel de trai care se vede prin obiectele dobândite. Nu putem de asemenea neglija și toată zona de publicitate, pentru că suntem bombardați și invadați de o grămadă de reclame, care mai interesante, mai captivante, menite să trezească interesul tot pentru produse de care nu avem nevoie. Știm cu toții că atunci când folosim ceva, de exemplu pasta de dinți sau săpun și rezerva pe care o aveam acasă s-a terminat, putem foarte bine să mergem în magazin și să luăm alta. Pe de altă parte, reclamele au rolul de a oferi produse și mai interesante, de a promite o anume identitate socială și un anume statut social doar printr-un brand. Dacă ai un brand de renume, înseamnă că ești un om de calitate. Nu poți să cumperi orice săpun, trebuie să cumperi un anume săpun pentru că doar așa îți vei păstra pielea frumoasă, catifelată, vei mirosi mai frumos, te vei simți extraordinar, într-un final vei fi fericit. Dacă sunteți puțin atenți la toate reclamele pe care le veți vedea la televizor, veți vedea că toate promit fericirea. Această fericire care se obține din orice, de la pasta de dinți pe care am menționat-o mai devreme, care oferă un zâmbet strălucitor și nu poți decât să fii fericit pentru că ești atrăgător pentru ceilalți, la săpunul care îți face pielea extraordinară și într-un final te simți extrem de fericit pentru că ai pielea netedă și moale, până la mașini, case, mobilier și orice altceva. Cumva acum am menționat obiectele pe care le folosim în mod uzual sau produsele. Dar sunt și celelalte de care nu avem nevoie și ele promit tot fericirea și o promit mai mult decât celelalte de care avem realmente nevoie. Veți observa că cu cât este un produs mai nenecesar, cu atât campania publicitară va fi mai acerbă, mai insistentă și va promite mult mai multe lucruri la care poate nici nu v-ați gândit vreodată că ați avea nevoie de ele. Fericirea este peste tot în ceea ce ține de o reclamă. Adevărul este că de fiecare dată când achiziționăm un produs care nu ne trebuie, îl îngropăm undeva într-un dulap sau într-un colț de casă și uităm că-l avem sau vom trăi dezamăgirea faptului că nu ne folosește și doar ne supune cheltuielilor. De asemenea, abia după ce manifestăm un astfel de comportament în care achiziționăm produse care nu ne trebuie, inevitabil trăim dezamăgire și frustrare pentru că se golesc conturile mai mult sau mai puțin și nevoia rămâne tot nesatisfăcută. Nevoia despre care vorbesc este cea pe care o accesează toată partea de publicitate și marketing, nevoia de a fi important, nevoia de a fi valoros, nevoia de a fi la standarde, de a ne adapta, de a ne integra grupului, societății, de a merge mai departe cu schimbarea. Societatea este într-o permanentă schimbare, ca atare totul se schimbă, apar tot timpul produse noi, dar tot timpul uităm
că nevoile nu se schimbă, nevoile sunt aceleași. Nici o pastă de dinți nu o să înlocuiască nevoia de afecțiune reală, nu o să înlocuiască nevoia de contact uman, de apropiere și de apartenență reală la un grup sau la o societate. Nevoile acestea nu sunt mofturi, nu sunt dorințe, sunt lucruri care ne fac să funcționăm corect. Tocmai de aceea marketingul a avut atât de mare priză la public și a câștigat atât de mult pe piață, pentru că a vândut satisfacerea falsă a unor nevoi umane care ne ajută să funcționăm. Pe moment suntem satisfăcuți, am cumpărat ceva ce nu-mi trebuie și este de marcă și am dat o grămadă de bani, ca atare mă pune în postura în care să mă valorizez cel puțin la fel de mult ca ceilalți, dacă nu mai mult. Este cumva o păcălire a unei proaste imagini despre sine, a unei stime de sine slabe și mai mult decât atât a unei imagini sociale slabe. Niciodată o calitate reală de om nu necesită obiecte cu care să epateze, cu care să iasă în evidență, nici măcar să fie la fel cu ceilalți. Veți auzi în permanență: toată lumea are telefon, trebuie să am și eu. Toată lumea are mașină, trebuie să am și eu. Nu mai spunem de celebri Adidas și adolescenților care au prețuri exorbitante, aproape cât un salariu minim pe economie. Toate aceste lucruri validează nevoi reale ale oamenilor. Putem să facem față acestor lucruri dacă avem o cunoaștere de sine adecvată, pentru că tot marketingul, toată publicitatea, tot ceea ce susține acest consum, acest comportament de a cumpăra lucruri care nu ne trebuie, este pentru a ne valida identitatea. Mai mult decât atât, ne dă o identitate. Folosești produsul cutare, ești un om extraordinar, ești un om deosebit, ești un om special și atunci, da, nu s-ar pune problema de validare a orgolului, ci de nevoia de a fi important, văzut, cunoscut și de a aparține. Avem aceste nevoi în mod real, care, din păcate, nu se rezolvă cu achiziționarea de produse. Dacă ar fi atât de simplu, cred că toată lumea ar fi fericită. Pe de altă parte, în general, achiziționarea astfel de acestor produse duce inevitabil către nemulțumire, pentru că după ce trece entuziasmul, după ce endorfinele s-au eliberat și au păcălit nevoia reală, la ceva timp constatăm nu numai că nu ne folosește, ci faptul că nevoia a rămas. Și atât timp cât ne păcălim nevoile, ele nu dispar, ci cresc. Și atunci vom avea nevoie de mai mult și de mai mult. Tocmai de aceea s-a ajuns la un termen de consumerism, pentru că toate aceste păcăleli nu fac altceva decât să stimuleze mai mult. Mă aștept să obțin o satisfacere de nevoie de la un produs, achiziționez produsul și observ că nu și-a făcut menirea pentru care l-am luat, mă simt păcălit, mă simt trădat, mă simt la fel de gol și mai în nevoie și ca atare tendința este să iau mai mult cantitativ, mai scump, pentru că se compensează, cel puțin așa se crede, așa s-a lăsat să se înțeleagă, că se compensează cu cât mai scump, cu atât mai valoros. De asemenea, orice studiu de piață demonstrează că mai scump nu înseamnă nici mai calitativ, nici mai valoros și puteți verifica chiar pe dumneavoastră că nu satisface o nevoie reală. Indiferent câte case aveți, câte mașini aveți, câți bani în cont aveți, dacă nu aveți oameni în jurul dumneavoastră, toți singuri vă veți simți. La ce îmi folosește să am
nu știu, multe produse de care nu am nevoie, dar să nu am cu cine să împărtășesc bucuria. La ce îmi folosește să am un parfum scump dacă nu mă așteaptă nimeni zâmbind acasă, dacă nu se bucură nimeni de prezența mea? Importanța și valoarea unui om vin din împărtășire și din relațiile cu alți oameni. Ca atare, un produs care este un obiect, indiferent de cât de scump este, niciodată nu poate să compenseze o relație emoțională. Ei bine, da, ați înțeles, au fost investite aceste produse cu o valoare emoțională. Este singurul mod în care marketingul, publicitatea poate manipula și poate specula dorințe și nevoi și poate face oamenii să consume în exces. Nevoia emoțională este intimă. Tocmai de aceea s-a și pus problema de abuz prin marketing și publicitate. Însă acesta este un alt subiect despre care vom vorbi cu o altă ocazie. Ceea ce este important să înțelegeți este că niciun obiect, oricât de mult l-am investi emoțional sau financiar, nu va avea capacitatea să satisfacă o nevoie reală, emoțională. Astfel, rămâne tot în abilitatea noastră de a ne cunoaște pe noi înșine, de a stabili cine suntem, ce ne dorim realmente de la această viață și ce nevoi reale avem și de asemenea putem alege oamenii cu care să putem să trăim cu adevărat fericirea. Și oameni, nu obiecte și nici oameni pe post de obiecte. Sunt psihologă Elena Harbor și până data viitoare rămâneți în echilibru.